Salut, prieteni! Azi vom schimba roata la mașină ca să vedeți în caz de o pană cum se pune rezerva. Tot ce avem nevoie găsim în portbagaj. Deci deschidem portbagajul, ridicăm astea de aici și aici avem tot ce este nevoie. Trebuie să desfiletăm de tot șurubul ăsta de aici. Acum scoatem capacul ăsta, ca să pot să-l scot mai ușor. O să scot și cricul de aici. Scoatem căpăcelul ăsta. Și acum tot suportul ăsta de poliester iese cu totul de aici. Îl scoatem afară. Că aici avem tot ce e nevoie. Dacă vrem putem scoatem roata de acum. Aceasta este roata care vine mașina, este o roată mai micuță. Și vedeți, cu ea putem să mergem cu 80 de km maxim la oră. Adică practic ne ajută până la o vulcanizare. Primul lucru care l-avem de făcut până să punem cricul e să dăm drumul foarte puțin la șuruburi, ca să ne fie ușor să le scoatem. Că acum roata stă pe pământ și avem putere mai mare. Aici e singura parte puțin mai grea, pentru că șuruburile se desfac mai greu după un timp. Deci trebuie să apăsați destul de bine până își dă drumul puțin șurubul. Gata. Acum urmează să punem cricul. Plasticul ăsta de la cric va intra exact într-o găurică aici, de desubt. Ia să vedem dacă nimeresc pe aici. Deci chiar în gaura asta aici trebuie să intre plasticul. Și dacă ne uităm atent la mașină, chiar avem un semn aici. Dacă se vede, unde trebuie să vină cricul. Deci și în față și în spate avem semnul ăsta aici, exact unde vine cricul poziționat. Și acum rămâne doar să dăm la manivelă până se ridică roata. Deci dăm până roata nu mai atinge pământul. Acum putem să scoatem roata de tot. Adică dăm drumul la toate șuruburile. După ce le-am desfăcut bine, ies și cu mâna. Prezoanele le pun pe ceva să nu se murdărească. Am scos toate prezoanele. Acum rămâne doar să scoatem roata. Dacă iese greu, o lovim ușor și va sări. Dar ia să vedem. Gata. A început să miște și acum a ieșit. Deci avem roata scoasă de pe mașină. Și acum urmează să punem rezerva. Așezăm rezerva aici pe disc. O așezăm la șuruburi la poziție. După ce am pus-o la poziție, începem să punem prezoanele. Și după ce am strâns prezoanele, dăm cricul jos, punem totul înapoi și suntem gata de drum. Eu am pus roata înapoi cum era, dar cel mai bine după ce strângem prezoanele și dăm cricul jos, ne mai asigurăm încă o dată că le-am strâns foarte bine, nu prea tare, că după aia o să chinuie la vulcanizare să le scoată, dar să fie bine strânse, să ne trezim cu roata pe lângă noi. Deci mai verificăm o dată să fie strânse bine. Fiecare în parte. După ce punem roata bună, trebuie să resetăm din iDrive înălțimea mașinii, care are un senzor care ne spune când facem pană. Chiar și dacă umblăm la roți, senzorul acela ne va da o eroare și trebuie să-l resetăm. Haideți să vă arăt cum se resetează senzorul. Ca să resetăm senzorul, intrăm aici la informații, la setări, dăm în sus aici la RPA și aici dăm set și dăm yes sus.
și gata, stăm așa un minut cu mașina, după aia putem să plecăm și când vom face următoarea pană, ne va anunța. Va apărea o eroare aici când avem o roată mai lăsată. Vă mulțumesc de vizionare și ne vedem la următorul video. V-am lăsat. Pa!